Salutare tinereilor și bine ați venit la un nou unboxing. De această dată scoatem din cutie un powerbank sau o baterie externă sau un acumulator extern. Tot aia înseamnă de la Miria. Vedem aici modelul în partea din stânga MyY 9202 BK cu capacitate de 4000 de mAh, dual USB, două porturi USB. Unul are 1 ampere, iar celălalt 2,1 ampere. Avem același lucru și în partea din dreapta. Miria aici, pe spate ne sunt specificate dispozitivele compatibile, din ce este făcută, din ce este construită. Vedem că este dintr-un aliaj de aluminiu, ceea ce este ok, adică față de plastic mă gândesc că e mai ok. Capacitate 4000 de mAh, durată de încărcare aproximativ 5,5 ore, tensiune de alimentare trebuie să-i punem 1 ampere, adică nu 2 amperi. Așa, are o durată de viață de aproximativ 500 de cicluri, 128 de grame, deci destul de ușurică. Aici le avem aceleași chestii, le avem și în limba engleză și în limba română. Destul cu vorbăria. Hai să scoatem din pachet minunăția. Fac și rime. Hai să vedem ce este. Ce este? Ce ai făcut, bobiță? Asta este goală. Și acum hai să ne concentrăm aici spre pachet. 2 ani garanție, bla bla bla. Dăm la o parte. Alte hârțoage, nebuneli, socoteli. Le dăm și pe astea la o parte. Avem aici un mini căbluleț de la full USB la micro USB. Să alimentăm această jucărie sau să încărcăm telefoane cu micro USB. Și asta este jucăria, destul de subțire. Vedeți și voi cât de subțire este. Destul de subțire. Interesantă. Chiar interesantă. Se ține în mână destul de bine. Ce am văzut pe cutie avem și pe spatele ei. Fabricată în China, bineînțeles. Unde altundeva. Avem aici porturile, asta ne interesează. Stai să o întorc invers. Cel din stânga de 2,1 amperi, cel din dreapta de 1 amper, pardon. Avem aici partea de intrare, pe aici o încărcăm, băgăm cablul micro USB și se încarcă. Apăsăm pe butonaș, vedem că avem 2 din 4 linii, adică e încărcat undeva la jumate, undeva la 50%, cam așa e încărcată bateria. Și destul de interesantă, că poți să o pui în buzunarul de la spate, la blugi, și chiar nu te jenează, adică na, și îți faci treaba cu ea. Pentru încărcare, cred că ți ajunge pentru încărcare să încarci un telefon din asta cu vreo 3000 de mAh, ți ajunge. Să mai pierde și prin conversie, mă rog, dacă ți-l duci undeva la 70-80%, eu zic că ești mulțumit, având în vedere grosimea ei care, na, e destul de subțire, ce să mai subțire decât un telefon. Așa îmi dă impresia că e mai subțire decât un telefon. Marginile astea sunt foarte rotunjite așa. Destul de plăcută, chiar nu se simte grea, e destul de plăcută bateria asta, destul de plăcută de ținut în mână, față de, nu știu, alte baterii mai groșcioare, mai nu știu, n-am una la îndemână acum. Să arăt una mai groasă, ia să vedem, stați așa. Să arătăm o competiția. Bine, asta este și mai mare și capacitate, știi? Adică are undeva la 10.000, dublu și un pic. Dar uite-te cât e asta. Cât e de groasă și cât e de mare și cum e asta. Adică, hai să fim serioși. Uite cum e asta. Și uite cum e asta. Da? Cam asta e diferența. Asta este o baterie de ocazie. Ai pus-o în buzunar sau în buzunarul la geacă și când ai plecat și ai rămas pac, ai scos cablul și l-ai conectat aici pe treabă. Da. Cam asta e bateria, cam asta a fost unboxing-ul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați și voi un like acolo, un share să vadă și prietenii și toată lumea și toți tinereii și cine mai mai dorește să vadă acest clip. Așa, și bineînțeles, dacă ești nou pe canal, nu uitați să lași un subscribe pentru că mă ajută tare, tare mult. Și până data viitoare, v-am pupat, aveți grijă de voi, pa, pa!